Salutare, bine v-am regăsit la un nou clip cu Robi. N-am mai postat de 2 săptămâni, că am avut 10 teste săptămâna cealaltă trecută. Na. Și de acum o să postez mai rar, de acum am 2 săptămâni libere, că am școală altfel și vacanță. Și... Tu ai vacanță, mă? Da! Bravo! Yay! Peste 2 săptămâni. Nu am săptămâna altfel. Da, e. Mi-a trebuit mie să merg la liceu. Ce dracu e asta? Cort. Cort de păiani. E iarba mai mare. Două, cred că la fel. E exact la fel. Încă dau. La fel. Mi se pare, uite acolo, la sfârșit, că i s-a făcut mai așa. Eu acum aș sări. Îl mai dai? Oh. De mare acolo. Ce? N-a rupt în picioare. Păi? Ce? Ce? Mă, cât de mare e acolo pe unde i-am dat eu. Vezi? Am dat flat aici. Hai să dăm așa. Nu știu ce vrei, da, să dai. Bine că țin frântele. Și dropul ăla mai din stânga, știi, care veneai pe iarbă și era un dâm. De unde am luat noi crengile alea. Bă, Alex, Ce, bă? mergem acolo la Șime. Unde, bă? La Șime? Acolo? Nu, bă, bă, ești prostare, Bă, mă, dar- la Șime. La Șibâla, bă, acolo. Bă, du-te, bă, că nu vorbești tu te. Stânga, mă. Bă, mă bagă pe aici, bă. Zice că mergem la Șalaică Diamonds in the Sky. Sări de pe scaun. Wow! Ia, schemă, dă-te. Nu simt. Uop! Și uop! Nu știe Robi din astea. Și după face așa, uop! Face așa, uop, uop! Uop! Hai, Rojanta. Turip, ip! Că am pus frână față pe o roată ascuțită. Pe o roată. Pe o piatră ascuțită. Pe o roată. Roată. Pe aici. Ce? Mai zi o dată. Zi-mă! Ce să faci, domnule? Poate bine. Unde nu pedala ta. De ce nu facem invers? Dar de ce nu ții tu având să vin coace așa cu ea? Uite prostul. Bă, dacă nu ești prostare, mă. Cu eu nu pot să-ți iau bicicleta de 20 de kg de H. Dacă nu pic eu, stai să vezi. Dar n-am loc. Ai grijă. N-am loc. Ai grijă la pedale, cum le ții.
Ai filmat? Da, cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. O să postez acum mai des, că am 2 săptămâni libere. Dați un like și ne revedem pe data viitoare. Pa! E bine ca să pun așa mâna pe el. Ciao. Uite la mine. Ciao. Na, tu te duci